Salut! Întoarcerea. Mereu aștepta la geam, că asta știu ele să facă. În inima nopții, a dimineții, a zilei. Se muta de pe un balcon pe altul, de parcă toți bărbații se întorseseră de la război, numai tata nu. Dar de pe drumul viilor nu se ajunge ușor prin șoseaua gâtului până pe vadul sacalelor. Venea huruind, ca niște transportoare. Se ițea ca un boț de huilă, lăsând în urma lui pete negre, să știe pe unde să se întoarcă a doua zi. Venea ocolit de șanț și cuțit, că de asta era ei. Venea cu deșertăciunea maestrului, gata să dea o sapă de vorbe în muierea neștiutoare. Venea. Că acum scot toporul. Tu să taci. Venea cu respirația de cox înmulată în alcool, cu banii lui de cox și hainele de cox și cu ochii de cox. Irișii erau bulgări, de cărbune înmuiați într-o mare de bere, bere, vin și țuică. Venea. Venea la timp pentru un castron de borș și un pat. Cădea în somn ca toți eroii frontului muncitoresc. Și mama căuta atunci banii de cox. Lunecoși ca niște pești abia ieșiți în apă, în șoaptă, cu lumina din debarat drept soare, cu mine privind-o cum mi se scurge ochiul drept ars de ciment la 16 ani pe șantier. Tații noștri cei de toate zilele. Crești cu pumnul deasupra capului, deasupra gurii și cu el în față, ca un limitator de viteză. Să nu depășești normele tradiționale ale tatălui care te-a făcut într-o noapte după beție. Să nu depășești volumul, cantitatea sau numărul de caractere impuse de pagina acordată de tatăl tău, editorul. Să nu te opui, să nu contrazici, să nu ai altă opinie decât tatăl tău, criticul literar. Tatăl nostru, care aduce bani în casă, sfințească-se numele tău, vie împărăția purii tale, fie voia coaielor tale, precum în casă, așa și la locul de muncă. Clipitul nostru, cel de toate zilele, dă-ne-l nouă astăzi și ne iartă pizda noastră, precum și noi iertăm agresorilor noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de părerea noastră. Amin. Sunt ochii tatălui. Mă văd în ochii însângerați ai tatălui, un răget animalic furios și frustrat. Futu-ți morții mătii să te fut, în Dumnezeii mătii, venele gâtului, irizațiile creierului gata să plesnească în cea mai obscenă imagine. Greu de suportat. Sângele lui vibrează prin venele mele, în morții mătii. Mâinile mele trântesc gata să rupă, să sfâșie, să distrugă. Sunt ale lui, sunt ale mele. Sute, mii, milioane de ore de înjurături. Plânsetul mamei. Sunt plânsetul mamei. Sunt regretul și sfârșeala. Sunt durerile articulațiilor pumnilor loviți de pereți. Piciorul din geamul de la sufragerie. Piciorul dat scaunului. Și tăierea respirației. Sunt tot ce am învățat din momentul în care am gângurit și am sesizat umbre mișcătoare. Zâmbete și țipete sunt suma înnegurărilor privirii, a pieptului deprimat bătut cu forță. Sunt animalul împlânzit și imitat sarcastic. Imediat. Chagall. Degetele mi le descoper departe, ciudate, străine, ca un copil care le vede pentru prima dată. Corpul meu se cocoșează, se micșorează, se scurge, se destramă în timp ce merge. Văd de la distanță cum îi se topește carnea galbenă. Depun corpul pilotă cârpă pe pat și mă ridic ca o fantomă, ca un
Chagall mă plimb deasupra orașului, lumii, corpuri, simonosindu-se în râsuri zgomotoase, corpuri stâlcite, stoarse de țipăt, corpuri rostogolindu-se pe asfalt între mașini, lumini, angrenaje metalice și clădiri în care milioane de animale fără pene își târșiesc existența. Minusculă. La viteze diferite și totuși târșuit, mecanic, de buton, deasupra lumii, o nouă eroare, în creierul meu îmi dă eroare, deasupra insectelor, păsărilor, primatelor, împușcând primate, Animalia, Cordata, Mammalia, Primates, Haplorini, Simformes, Omine, Omini, Homo sapiens. O nouă eroare în sapiens. Nu mă legați de corp și nici de degete. Nu mă legați de gheaba mea de ciupercă otrăvită, nici de iarba de pe picioare. Nu mă legați de copaci și nu mă ardeți pe rug. Nu mă legați cu forța și lăsați-mă să colind cerul deasupra corpului meu, deasupra caselor voastre, deasupra huiturilor noastre. Nu mă legați. Și lăsați-mă să ascult cum cresc pietrele, cum se învârte pământul și cum se lovesc valurile de stânci. Lăsați-mă să-mi las hoitul și să vorbesc în gând și să țip printre stele. Și mai stați un pic, încă 3 poeme. Da. Așteptări. Când le-am spus lui Petru și Pavel că nu pot respira, mi-au zis aștept. Când le-am arătat că nu mai pot vorbi, mi-au zis aștept. Când nu am mai putut vedea și arăta, mi-au zis aștept. Când am început să aștept minte în colțul meu, mi s-a făcut teamă. Unora, ca Petru și Pavel, le e teamă. După ce trece teama lor, vine teama mea. O teamă lungă, cât un gândac, plus o urecheniță, plus un întuneric, plus un hău într-o stradă, plus egal o teamă. Ca a lor cumva, altfel cumva. Petru și Pavel mă întreabă, acum că teama lor a trecut, dacă pot respira, dacă pot vorbi, dacă pot vedea și arăta. Acum îmi e teamă. Petru și Pavel mă întreabă, de ce ți-e teamă? Trebuie să fim siguri, trebuie să mai așteptăm, când nu e nimic de care să-ți fie teamă. Când o picătură e doar o picătură, o ploaie pe un geam, pe o noptieră, când un ceas e un aparat care îți arată ora și dă semnale de trezire, când asta se întâmplă, râde cineva. Când asta se întâmplă, cineva nu mai poate respira, vorbi, vede. Aude doar râsă. Urechea pe ciment. Am vrut să pășesc, dar talpa nu a vrut să se dezlipească. Am încercat cu celălalt picior, dar talpa nu a vrut să se dezlipească. M-am lăsat în jos, m-am culcat pe o parte într-un semifetus și nu m-am mai putut dezlipi. Palma sub cap și cu urechea pe ciment ascultam. În tălpile celorlalți se dezlipeau și se lipeau și iar. Ciorile puteau zbura pe deasupra, puteau și vulturi să zboare pe deasupra. Și carnea putea să se scurgă cum sângele se auzea, cum se scurge.
și cădeam în pământ. Copacii vorbeau între ei. Furnicile bârfeau copacii. Până când eram atât de aproape de pământ, încât mușcam unul din altul. Apoi, nu știu cum, m-am ridicat și am mers mai departe. Tempo. Dădea din mâini și sângele îi zângânea în cupuri, în picior, și îl târâia în scârțâituri de tablă ruginită. Și îl târâia lăsând urme în cimentul devenind nisip. Un schilod înaintează în ritmuri tribale de bongos. Oameni cu priviri fixe. Unii făceau piruete într-un. Unii la fiecare 10 pași schimbau sensul. Schimbau sensul. Schimbau sensul. Schimbau sensul. Unii pășeau larg, ca peste pârâu, cum alții pășeau scurt și des, repede. Bum, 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 bum. Cineva l-a oprit cu o mână în piept. Mulțumesc. Mulțumesc.